Emisiune electorală. 9 și aproape 16 minute, invitatul dimineții la RFI este candidatul UDMR la alegerile prezidențiale Kelemen Hunor, președinte al acestei formațiuni. Discutăm evident despre alegerile prezidențiale, dar și despre cele parlamentare, scenarii de guvernare și politică externă, care, să amintim că intră în atribuțiile președintelui României. Bună dimineața, mulțumesc că sunteți în studio. Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Vă întreb direct despre ce credeți că sunt de fapt aceste alegeri, sigur, dincolo de miza evidentă. Despre putere. Despre putere, da. Despre viitorul României, despre următorii 10 ani. Și spun 10 ani, fiindcă ceea ce se va întâmpla acum în noiembrie-decembrie ne va defini pe termen lung. Termen lung înseamnă 10 ani în politică și, bineînțeles, cel care va câștiga președinția României are șanse serioase, cel puțin așa este tradiția, așa ne-a învățat istoria recentă, să aibă și al doilea mandat. Asta înseamnă 10 ani. Și vedeți că toate aceste guvernări au fost numite după președinți. Regimul Băsescu, regimul Iohannis, nu regimul Tăricianu, regimul Boc sau regimul cine era acolo, Cioloș și Grindeanu și Tudose și Dăncilă și nu știu, avea Iohannis vreo 10 premieri. Asta spune că președintele lasă o amprentă serioasă asupra guvernării și asupra deciziilor politice, dincolo de atribuțiile constituționale. Fiindcă asta este construcția noastră politică, asta este tradiția noastră politică și așa se va întâmpla și în continuare. Dincolo de aceste atribuții constituționale, ce face președintele? Cum se comportă președintele? Da. Ce direcție generală dă politicii la modul general ne va defini. E o campanie diferită de altele de până acum? Da, absolut, categoric. E o campanie atipică. După 20 de ani se întâlnesc cele două alegeri, cele prezidențiale cu parlamentare și de aceea despre Parlament se vorbește mai puțin. Toată lumea pune atenție mare pe candidații prezidențiali și dincolo de alegerile prezidențiale se vorbește prea puțin despre Parlament și despre guvernare. Spun unii că nu vreau cu ăla, nu vreau cu ăla, tatuez, nu știu pe ce vreți să tatuați pe mână, unii alții spun că, domnule, scriu aici în fața noastră că niciodată... Marcel Ciolacu nu spunea ieri în fața presei că nu va crește TVA-ul și că garantează asta, mi-o tatuez pe mână, spunea. Da, și domnul Ciucă spunea că, uite, aici semnez în fața voastră că nu voi guverna cu PSD-ul. Bun, credibilitatea acestor afirmații sunt destul de mici. Bun, s-a tot vorbit, domnule Kelemen Hunor, în ultimii ani despre avansul extremismului în Europa, inclusiv în România, dar tonul general e ca și cum aceste formațiuni ar fi apărut de undeva din neant și că nu există nicio explicație, dar noi știm că în realitate atât AUR cât și SOS în cazul României au prins vânt în pânze, în special din cauza unor greșeli majore comise de formațiunile mainstream aflate în ultimii ani la putere. La ce ați spune că asistăm de fapt? Sigur, e o situație care se regăsește în mai multe state europene și în Franța am văzut și în Austria și în Olanda. Deci, trebuie să recunoaștem că în orice stat, cel puțin din lumea occidentală, cei care guvernează sunt responsabili pentru ceea ce se întâmplă în societate și care va fi reacția societății. Și așa s-a întâmplat și în România. AUR apare după 2017 și în 2020 intră în Parlamentul României. Deci este clar că acea nemulțumire care s-a adunat în perioada guvernărilor din acea perioadă de după 2012 și până în 2017, 18, 19, tot ce s-a adunat, frustrare, furie și cum a fost tratat de mainstream-ul politic, a ajutat creșterea acestor forțe de extremă dreaptă, extremă stângă, nici nu mai contează. Și astăzi asistăm în continuare la acele greșeli care se fac permanent de cei care se află la guvernare. Lipsa de curaj. Să intri în
conflict cu ei, să spui că până aici și nu mai departe. Ce s-a întâmplat în Parlament în E o acești lipsă ani, de curaj, scuzați-mă, sau mai degrabă o complicitate? Pentru că ai nevoie de un adversar, nu? Unii cred că suferă și de lipsă de curaj. Haideți să fim foarte sinceri. Am avut multe discuții, mai ales când eram la guvernare, și au spus, doamne, nu se poate, că nu știu ce, dacă noi intrăm, atunci pierdem voturi și așa mai departe. Eu cred că nu așa stau lucrurile, dar mă rog, e momentul depășit. Astăzi se vede clar că în continuare, în Parlamentul României, vom avea o forță puternică, să nu fie peste 20% aur cu șoșoacă împreună, care dacă cei 10%, că atâta reprezintă în acest moment în Parlament, au avut forța să facă atâtea scandaluri, vă dați seama ce se va întâmpla cu 20%. Mie nu mi-e frică că va câștiga alegerile prezidențiale Simion, nu va câștiga. Nu mi-e frică că vor guverna, nu vor guverna. Că nimeni nu va intra în coaliție cu ei, nimeni nu va colabora cu ei în Parlament și în guvern. Dar asta nu înseamnă că nu vor infesta tot ce înseamnă dezbaterea politică în Parlament și în afara Parlamentului, în dezbaterile publice. Da, dar nici nu putem exclude 100% acest scenariu al unei guvernări potențiale, de exemplu PSD-AUR. Sigur că dânsii spun acum niciodată cu AUR, niciodată cu extremiștii. Dar ce te faci dacă după alegeri nu va fi posibil un guvern de dreapta, pentru că nu veți avea UDMR, PNL, USR, să spunem, suficiente procente pentru a face o majoritate. PNL-ul va spune nu revenim alături de PSD. Sigur, greu de crezut, dar mergem pe acest scenariu. PSD nu va putea face un guvern singur și atunci ce Președintele opțiune Republicii spunea că trebuie să eliminăm PSD-ul, lupta împotriva PSD-ului ca să ne trezim că guvernează împreună. Deci când peneliștii spun că nu vor guverna cu PSD-ul, pentru mine nu înseamnă mare lucru, de fapt nu înseamnă nimic. Fiindcă PSD-ul dorește să guverneze cu PNL-ul și din ceea ce simt eu, văd eu, marea majoritate a membrilor PNL sau activului PNL dorește să guverneze alături de PSD. Important este să vedem cine va câștiga alegerile prezidențiale și ce coaliții pot fi formate. Eu exclud orice combinație cu AUR. Nimeni nu va risca să guverneze cu AUR, nici PSD, nici alții. Și de acolo trebuie să pornim. Vom avea nevoie de o coaliție stabilă și, dacă se poate, o coaliție pentru a guverna cu capul, fiindcă urmează o perioadă dificilă. Avem o grămadă de probleme de rezolvat, probleme imediate, cu deficitul bugetar, cu datoria publică, cu deficitul comercial și așa mai departe, și sunt chestiuni de termen lung. Și aici eu vorbesc de 3 ani, de 4 ani, din 2021, permanent, despre declinul demografic. Vrând nevrând, dacă noi nu reușim să găsim o soluție, și de aceea trebuie o coaliție stabilă care, cel puțin pe 4, 5, 6 chestiuni, puncte importante, ajung la un consens, care nu vor fi modificate, fiindcă peste 20 de ani, nici nu trebuie 20 de ani, peste 15 ani de zile, România va avea o populație extra îmbătrânită, structura de vârstă arată și mai rău decât declinul demografic și nici un sistem social nu mai poate fi susținut în mod clar și în mod corect. Da, programul dumneavoastră politic, domnule Kelemen Hunor, vizează mai multe capitole. Am văzut acolo educație, sănătate, infrastructură, minorități. Propuneți, de exemplu, ca o mamă care crește 3 copii să plătească doar 5% în loc de 10% contribuție la asigurările de sănătate, apoi vreți cel mult 30 de ore de școală pe săptămână, pentru că elevii, spuneți dumneavoastră, acolo sunt supra-solicitați. De asemenea, propuneți reducerea impozitului pe muncă, eliminarea suprataxării pentru munca part-time. Sigur, toate astea sună bine în teorie, dar ca președinte, ce ați putea să faceți sau cum ați putea să împingeți toate aceste măsuri pe agenda? Că prea multe pârghii nu aveți. Fiindcă președintele, dincolo de ce scrie în Constituție de politica externă, de reprezentarea României în relațiile cu instituțiile politice internaționale, dincolo de apărare, de securitate națională, ordine publică, desemnează premierul și are un dialog permanent cu guvernul, indiferent dacă premierul este din partea partidului care
care l-a promovat sau din altă parte. Și am văzut și am această experiență, cum aveți și dumneavoastră, de 20 de ani cu Băsescu și cu Iohannis, au lăsat o amprentă puternică și adâncă asupra guvernării. Nici o decizie politică majoră nu a fost luată fără acordul președintelui. Deci, din acest punct de vedere, președinte poate să dea o direcție guvernului și poate prezida ședințele de guvern la o adică. Sigur, nu trebuie să faci o chestiune uzuală din această posibilitate, dar are pârghiile necesare politice, instituționale, de a influența guvernul în chestiunile majore. Nu trebuie să spună președintele unde faci autostrada, unde faci canalizarea, unde faci podul. Dar ce politici fiscale duci, ce politică legată de educație, de sănătate, de serviciile publice și mai ales de politici publice privind susținerea familiei, poate să spună. Fiindcă aici despre ce vorbim? Copii care nu se nasc ne vor lipsi. Astăzi lipsesc 200.000 de oameni de pe piața forței de muncă. Peste 10 ani vom avea o lipsă de 300.000 de persoane. De aceea trebuie susținuți familiile tinere ca să avem copii. Politica despre viitor, despre om, despre societate, despre binele comun. Dacă noi nu reușim să schimbăm trendul, atunci degeaba facem politică. Indiferent că ești penelist, pesedist, userist, demerist, dacă nu poți să schimbi acest trend, atunci stai degeaba și în Parlament, și în Palatul Victoriei, și la Cotroceni. Vreți de asemenea să împiedicați centralizarea, ca să citez din nou din acest program al dumneavoastră, și aici citez: Bucureștiul vrea și mai multă putere pentru sine, județele actuale ar fi desființate și comasate în 8 mega-județe pe structura celor 8 regiuni de dezvoltare existente. Ce propuneți în schimb? După ce criterii? Cum anume ar trebui să fie făcută regionalizarea? Nu trebuie făcută regionalizare, trebuie făcută o reformă administrativă cu cap. Spunem, Și eu cred că undeva, dacă noi facem toate calculele și pe toate datele existente, noi avem un proiect care a fost discutat încă în perioada mandatului Băsescu, fiindcă acest proiect care a fost depus de USR, de fapt a fost un proiect care Băsescu a încercat să impună coaliției de atunci, în 2011, unde noi ne-am opus. Fiindcă aceste regiuni de dezvoltare au fost croite prost. Și am văzut de când am intrat în Uniunea Europeană, din 2007, că decalajul în interiorul regiunilor de dezvoltare între diferite județe nu a scăzut, a crescut. Deci, tu să ridici aceste regiuni de dezvoltare la nivel de județe și să dai și puteri administrative, înseamnă că tu persiști în greșeală, că tu vrei să ridici la nivel de județ o greșeală făcută acum foarte mulți ani, în loc să corectezi. Adică eu să adâncești prăpaștia, așa spuneți. 16, 18 până în 20 de județe ar fi soluția ideală, fiindcă atunci mergi pe relații istorice, din punct de vedere economic, din punct de vedere social, din punct de vedere cultural, și pot fi administrate aceste teritorii 18, 16, 20 de județe maxim în mod eficient, fiindcă decizia trebuie să rămână aproape de comunitate, aproape de om. Tu dacă duci la nivel de regiune de dezvoltare toate deciziile, asta înseamnă că duci la Alba Iulia, vorbesc de regiunea centru, sau la Sibiu. Asta înseamnă că ăștia din periferia județului trebuie să călătorească 5-6 ore dus, întors încă 5-6 ore dacă dorește să rezolve ceva. Deci este inacceptabil. Asta înseamnă să duci decizia departe de comunitate. Bun, iar în privința ținutului secuiesc, cum îl vedeți în ecuația reorganizării administrativ-teritoriale? Îl vedeți ca o regiune separată, adică cele 3 județe, nu știu, Covasna, Harghita, Mureș, sau cooptate cu încă unul sau două județe? Asta a fost propunerea noastră și în 2011 și acele județe rămân acolo unde sunt, în mijlocul țării. Nu sunt separate. Așa cum cred că și în zona de est, și în Dobrogea, și în celelalte zone, trebuie să găsești din 2-3 județe câte o regiune sau un județ funcțional, care și din punct de vedere economic sunt apropiate. Fiindcă dacă în continuare, de exemplu, Târgu Secuiesc sau Sfântul Gheorghe va
concura cu Brașovul, cu Sibiu. N-are cum să, fiindcă și în ceea ce privește numărul de populație, numărul de locuitori și în ceea ce privește potențialul economic, de 50 de ani, de 60-70 de ani, încă din perioada comunistă, s-au dezvoltat diferit. Industria la Brașov nu era aceeași industrie ca în Mercuraciuc. Da, dar nu ai nevoie de un județ locomotivă care să tragă după el celelalte 2-3 județe mai sărace, în să spunem? 2-3 județe găsești locomotiva. Pentru că și dar dacă Covasna și locomotiva Harghita este la 400 de kilometri de tine, Înțeleg ce nu spuneți. auzi nici fluierul. Dar, corect, dar și Covasna și Harghita și Mureș sunt județe destul de sărace sau în orice caz nu sunt la fel de ridicate județe economic care precum dacă altele. primesc o șansă, așa cum de câteva ori au primit în această perioadă, atunci se vede că foarte repede se pot dezvolta. Dar dacă ei vor concura în continuare cu Brașov și cu Sibiu, sigur că nu vor reuși și asta este valabil pentru toată țara. Domnul Ruscior, nu e vorba despre Harghita și Covasna și Mureș. Este valabil pentru toată țara. Dacă Sălajul va concura cu Oradea, n-are cum să prindă viteză. Nu e posibil, pur și simplu. Fiindcă asta este... Nu poți să faci abstracție de tradiție. Da. Poți să încerci, dar realitatea de obicei iese învingător. Și nu credeți că o asemenea reorganizare care să aibă separat ținutul secuiesc le-ar da apă la moară celor cu o retorică anti-UDMR? Nu, și în acest nu, fel că acolo rămâne în mijlocul țării. Și nu se schimbă absolut nimic. Și acum acolo sunt. Acum, ce să faceți? Asta este geografia. Asta este țara. Și aveți semnale din partea PNL și PSD că ar accepta o asemenea reorganizare? Nu am discutat cu ei. Eu am spus că proiectul propus de USR este un proiect dement. Scuzați-mă pentru cuvânt pentru... Bun, dar USR este în opoziție, e de presupus că da, dar despre proiectele acest proiect opoziției sunt ținute undeva la sertar. Nu poți să ții, că dacă ții la sertar, trece tacit prin prima cameră. După aceea trebuie să discuți despre acest proiect. Nu poți să ții la sertar. Totuși, eu aș vrea să cred în continuare că oamenii politici sunt oameni serioși. Dacă ai depus un proiect, vrei să se întâmple ceva. Ori votat, ori respins. De aceea spun că acest proiect nu este un proiect valabil și nu este un proiect pe termen lung, un proiect viabil pentru România, indiferent dacă vorbim de regiunea centru sau de celelalte regiuni, fiindcă toate regiunile au fost croite greșit. Niciuna dintre aceste regiuni nu a fost gândit cu capul. Bun, ați afirmat recent, domnule Kelemen Hunor, la Digi24 că aveți o relație colegială, ca să vă citez, cu premierul ungar Viktor Orban. UDMR-ul, ați văzut, a fost acuzat de ani de zile că tolerează afirmațiile anti-europene, populiste, uneori chiar cu tentă rasistă ale liderului de la Budapesta, pentru că partidul său Fidesz finanțează masiv organizații și persoane fizice din Transilvania. Cum răspundeți? Problemele României n-au nicio legătură cu Orban și cu guvernul condus de Orban. Deci de aceea aceste acuzații sunt absolut gratuite și n-au nicio legătură cu România. Bineînțeles, avem o relație bună, o relație colegială, discutăm din când în când, nu foarte frecvent și da, ei susțin o grămadă de instituții culturale și de învățământ și de sport în România. Așa cum și România ar trebui să susțină românii din Ucraina, românii din Valea Timocului și pot să vă mai dau câteva exemple și din păcate nu facem. Bun, dar... Fiindcă aceste comunități fac parte din națiunea română. Și cei din Valea Timocului și cei din Ucraina. Asta nu înseamnă că tu trebuie să promovezi nu știu ce altceva decât să susții. Da, ar trebui să susținem și noi. Și eu, dacă aș fi președinte, aș susține aceste comunități foarte puternic. Am fost în Valea Timocului, am stat de vorbă acolo cu oameni și știu ce spun și știu ce așteaptă de la România. Da, numai că vi se reproșează că nu vă delimitați mai clar, sau că nu o faceți deloc, de fapt, de afirmațiile domnului Viktor Orban. Nici nu trebuie să mă delimitez. Nu, asta nu vulnerabilizează pe undeva UDMR-ul, pentru că alimentați retorica anti-UDMR. Deci vi s-a reproșat și știți bine, vi se spune în continuare că sunteți omul lui Orban. Da, deci eu n-am ce să fac cu aceste acuzații sau, mă rog, aceste afirmații, fiindcă eu sunt responsabil pentru ceea ce fac eu. Și
uitați-vă ceea ce fac eu de când sunt în politică și spuneți-mi ce nu a fost în regulă. Unde am greșit eu? Am greșit și eu. Și când eram ministrul culturii am greșit, și când eram în Parlament, poate am greșit de mai multe ori, asta trebuie să spuneți dumneavoastră. Spuneți-mi unde am greșit eu și sunt legate de fapt sunt responsabil pentru ceea ce fac eu. Reproșurile sunt legate de această pasivitate, de fapt, față de afirmațiile domnului Orban. Faptul că nu v-ați delimitat de ele. Nici nu trebuie să mă delimitez. De ce? Fiindcă nu asta este jobul meu. Bun. Pe final, domnule Kelemen-Hunor, câteva calcule politice, scenarii, urmează și alegerile parlamentare pe data de 1 decembrie. Care ați spune sau care estimați că ar fi cea mai realistă formulă de guvernare după aceste alegeri? Sigur, ce arată acum sondajele e una, ce va ieși la vot, vom vedea. Nu intru în astfel de speculații. Vom avea, vrând nevrând, o coaliție, nevoie de o coaliție, nevoie de mai multe partide. Eu cred că e bine pentru România ori PNL, ori PSD să fie în opoziție. Plec de la această premiză. Știu că enervez pe toți cu asta, dar asta este viața. Asta de ce e mai bine așa? Fiindcă urmează o perioadă foarte dificilă, cu costuri sociale și dacă nu ai un partid în opoziție care poate să crească, să fie o alternanță la guvernare, fiindcă eu cred în alternanță la guvernare, atunci AUR și SOS vor fi alternativa la putere în 2028. Un om politic trebuie să se uite un pic și la o distanță mai mare, nu numai la a doua zi, ce se va întâmpla mâine, poimâine. Și de aceea eu cred că PNL-ul, dacă este în opoziție, poate să crească, PSD-ul, dacă este în opoziție, a demonstrat că are capacitatea de a crește și trebuie un guvern din 3 partide. Cel puțin din 3 partide, ca să ai o stabilitate cât de cât și o predictibilitate pe termen mediu. Asta înseamnă ori PSD, USR, UDMR, dacă e nevoie, ori PSD, PNL, USR, UDMR. Alte formule nu există. Dar dacă merge PSD cu PNL-ul, vor avea majoritate și atunci nu o să aibă nevoie de nimeni, nici de noi, nici de USR și atunci asta este. Cu asta defilăm. Altă variantă nu există în acest moment dacă ne uităm la poza de azi. Ce se va întâmpla până în 1 decembrie, nu știu. Totuși, foarte multe variante nu sunt cum bine spuneați. Dacă te uiți la sondaj și dacă te uiți la poza de astăzi din sondaj, ai să vezi că un guvern PNL, USR, UDMR nu e posibil. Matematic nu îți dă peste 50%. Nu știu, vom vedea. Și atunci nu-ți rămân foarte multe variante. Poate fi un guvern PSD-PNL, poate PSD, PNL, UDMR, deși da, nu, e nevoie de UDMR și matematica politică e foarte simplă. Dacă sau ei guvernează PSD, împreună, atunci sau exact PSD ce am văzut, ce am văzut în ultimii 2 ani, în ultimul an și jumătate cu PSD-PNL, asta vom vedea și în continuare. Nu, AUR este exclus. Asta nici nu are rost să vorbim despre asta, fiindcă mie nu-mi place să vorbesc despre lucruri ireale. Chestia asta cu PSD-AUR nu există. Bun. UDMR-ul credeți că ar avea șanse să bată palma din nou cu PNL și USR? Ați mai avut o tentativă care a eșuat. Sigur, nu a ținut atunci de UDMR, ci de relația proastă dintre PNL și USR. Haideți să vedem ce vor vota oamenii la prezidențiale în primul tur. De acolo lucrurile, sigur, vor fi relativ mai simple, că cei care vor intra în turul 2 vor mobiliza foarte tare electoratul. Dacă intră domnul Ciucă cu domnul Ciolacu, atunci asigur că PNL-ul la alegerile parlamentare va crește. Din nou, dacă te uiți pe sondajele actuale, nu intră. Atunci crește USR-ul. Da. Celelalte variante, sigur, sunt, dacă intră domnul Joană, nu crește nimeni, fiindcă acolo toată lumea, în afară de PSD, va fi demoralizată. Dacă intră Simion, avem o problemă foarte serioasă. Vom avea un AUR șoșoacă spre 30%, ceea ce ar fi catastrofal pentru România. Și eu cred că nici nu se va, nu vom vedea o astfel de variantă. Poți să izolezi în Parlament și pe scena politică o dacă astfel de structură politică de 25-30%? Da, o dacă poți ai ignora? viziune, dacă ai curaj, da. Cum? Până acum nu ați reușit Guvernezi să faceți... corect.
Da, dar până acum în Parlament cel puțin nu ați reușit să faceți față unui aur aflat la cât? 20%, nu? Da, și nu au reușit cei care aveau majoritate. PSD și PNL. În primul rând, PSD și PNL, da. Fiindcă nu se poate să dai președintele Camerei, președintele Senatului și să stai și să asiști la ceea ce s-a întâmplat de foarte multe ori în Parlament. Așa ceva nu se poate accepta. Uitați-vă la Parlamentul European. Da. Roberta Metsola a rezolvat într-o secundă treaba doamnei Șoșoacă. A evacuat-o, salut, la revedere, Da, plus s-a terminat. sancțiunile, Și la noi în Parlament, de ce nu s-ar putea face asta? fiindcă regulamentul nu permite. Trebuie schimbat regulamentul și pentru asta trebuie să ai curaj. Curajul trebuie să aibă cei care conduc. Există o teamă în Parlament față de AUR și SOS? De foarte multe ori am avut impresia că da. Din calcule sau din sentiment interior, nu-mi dau seama, dar da, am avut sentimentul de câteva ori, am avut impresia că da, e o lipsă de curaj. Pentru că, repet, ce spuneam mai devreme, e util să ai un asemenea partid extremist în Parlament, pentru că în felul ăsta te legitimezi tu ca potențială soluție, nu? Adică uitați ce scandal fac cei de la AUR sau cei de la SOS, de aia trebuie să ne votați pe noi. Nu, dar asta nu e politică. Nu e, dar cam așa se întâmplă de obicei. Politica e să vii, Există să și un soi de complicitate, problema nu? și să arăți soluția la acea problemă. Bun, pe final, domnule Kelemen Hunor, pentru că, sigur, ca potențial președinte v-ați ocupa și de, sau în special de politica externă a României, nu doar de asta, cum vedeți încheierea războiului din Ucraina? Ce fel de soluții vedeți? Deja încep să apară voci, sigur, pe surse, nu e nimic oficial, nimic asumat la nivel public, voci din aparatul de stat de la Kiev care vorbesc tot mai apăsat despre posibilitatea de a ceda teritoriile cucerite de Rusia. Credeți că asta ar fi o soluție? Eu nu cred că în acest moment Kievul e pregătit să cedeze teritorii și nici nu cred că o cedare definitivă este posibilă. Dar ca să oprești războiul, poate că în acest moment, acolo unde e frontul, unde sunt stabilite cele două părți, acolo se poate ajunge la o oprire a focului și după aceea, sigur, urmează niște negocieri. Deci, interesul României care e? Interesul României este să avem o adâncime strategică. Să există o țară între noi și Rusia. Să există o țară suverană care, dacă reușește, bineînțeles, după reconstruire, să aibă și puterea necesară de a fi o zonă de tampon între Rusia și Europa, restul Europei, Europa occidentală, dacă vreți. Nu este un lucru cinic ce spun eu, este o realitate politică și de aceea noi trebuie să ajutăm Ucraina ca să recupereze teritoriile ocupate. Nu se va întâmpla azi, mâine, poimâine. Dar orice pace trebuie să meargă spre a recupera teritoriile ocupate în acest moment de Rusia. De aceea interesul nostru este, fiindcă suntem într-o zonă periferică, complicată. Pe de o parte este Marea Neagră, cu vulnerabilitățile cu Rusia, cu celelalte state și tot ce înseamnă Marea Neagră și avem și zona asta continentală, unde suntem vecini cu Ucraina. Și dacă Ucraina nu este puternică, nu este un stat suveran, atunci pericolul crește. Da, numai că e de presupus că Rusia nu va pleca din Ucraina cu mâna goală. De asta vă întrebam dacă soluția cedării de teritorii ar putea să pună capăt acestui conflict. Și de la bunicii mei în 44 au plecat cu buzunarele umplute. Deci rușii nu pleacă niciodată cu mâna goală. Dar asta nu înseamnă că tu trebuie să accepți o cedare de teritoriu doar pe moment ca să există posibilitatea de a negocia mai departe. Ucraina trebuie ajutată, dar trebuie să punem următoarea întrebare. Ajutorul dat Ucrainei în această perioadă face posibilă câștigarea războiului sau nu? Dacă nu, atunci vine următoarea întrebare. Putem crește ajutorul? Occidentul, Alianța Nord-Atlantică. Sau dacă nu putem crește ajutorul, și aici apar foarte, foarte multe voci în societățile occidentale, dacă citim ziarele, vedem cum răbdarea e cam spre sfârșit în foarte multe zone, că nu-s bani,
atunci trebuie să mergi spre direcția de a opri războiul și de a negocia poate 10 ani, poate 5 ani, poate 15 ani, nu știu. Dar Deci, asta o poate face comunitatea internațională sau direct comunitatea Ucraina internațională și Rusia? trebuie să ajute Ucraina. Ucraina cu Rusia singur nu pot. Și aici e nevoie de Statele Unite, e nevoie de Uniunea Europeană, e nevoie de Turcia, poate că e nevoie și de China, nu știu. Fiindcă nu trebuie lăsat Ucraina singură. Bun, încheiem cu această idee. Mulțumesc mult pentru prezență. Mulțumesc și eu. Candidatul UDMR la alegerile prezidențiale, Kelemen Hunor, invitatul dimineții la RFI. Noi ne reauzim mâine cu un nou invitat la 9:15. Până atunci, numai bine! Amour, amour, terrible amour.